Azi la Shonero Live vorbim despre un site care s-a închis, care avea niște mangauri, well, nu tocmai legal, și China cu anime, Godzilla și, well, un anumit Hideo Kojima, plus o draie de trailere foarte, foarte faine, ReZero, Kobayashi's Dragon Maid, Sunny Boy și multe, multe altele live acum pe twitch.tv/Shonero. Salut și bun venit la, well, Shonero Live. După multe probleme tehnice, gen, am anunțat că e live-ul și după aia efectiv m-am trezit că nu merge microfonul. De ce să meargă microfonul când până acum a mers microfonul și dintr-o dată nu merge microfonul? Anyway, după multe probleme tehnice și, bătăi de cap, să zic așa, avem, acest episod de Shonero Live. Scuzați dacă dintr-o dată m-ați auzit prea tare, se întâmplă. Anyway, eu o să vă citesc comentariile live aici pe twitch.tv/Shonero în chat. Azi avem un episod interesant. Unul la mână vorbim de niște chestii foarte, foarte interesante. Îmi pare rău că a fost Sergio ăla să vă, să vă sângereze urechile, chiar n-am vrut. Așa. But, acum hai să vorbim despre episodul de azi, despre Shonero Live. Începem cu știrile ridicole ca de obicei, dar înainte mai am un anunț. Dacă vreți rostul listelor voastre de anime, Paradigm acolo din chat mi-a dat o idee foarte, foarte faină pe serverul de Discord să ajungem la 1000 de subscriber și o să fac o idee, o ediție nouă. Nu uitați că la 1000 de subscriber aducem și episodul săptămânii pe YouTube, deci dacă te uiți săptămânal la videouri, la animeuri sezonale și vrei să discuți cu noi despre asta și nu-ți convine să intri pe twitch.tv/Shonero live pe ora, după ora de anime fiecare luni și ai vrea să o vezi și pe YouTube, ei bine, numai așa o să vezi dacă o să ajungem la 1000 de subscriberi. Dar, ei bine, mai este până acolo. Primul rând trebuie să dăm imediat de 500 și după aia vedem de 1000. Bă, am zis să vă anunț că mi-a plăcut ideea lui Paradigm tare, tare mult și am zis, de ce nu? Hai să mai aruncăm acolo paie pe foc, că poate reluăm ritmul la care eram în sezonul trecut de Shonero Live și ora de anime, unde creșteam foarte drăguț și asta aș vrea să facem în continuare. Bun! Cel puțin la sfârșit de vară ar fi idealul pentru mine să ajungem acolo. Da, nu aia contează, ci hai să trecem la știrile ridicole. Avem două și sunt două foarte faine. După cum bine știți, în ultima vreme, de câțiva ani încoace, e faza asta foarte interesantă cu ce altceva decât era să mânec cu propriul meu scuipat, lo-fi. Și Lo-Fi Girl Studying. E bine, nu știu dacă recunoașteți personajul din imagine, dacă vă uitați obviously pe YouTube sau pe Twitch, but ar trebui să-l cunoașteți. De ce? Pentru că e Anya din Spy X Family, care e un manga foarte, foarte popular, care o să aibă adaptare anime și el probabil cândva anul viitor. Și, ei bine, avem un lo-fi mix de jumătate de oră, care probabil o să vă placă, o să vă las link-ul, obviously, pe server de Discord și e foarte, foarte mișto. Animația e foarte drăguță, obviously, ai tot felul de easter eggs, ai un loop și dacă îți plac chestiile de genul, probabil o să-ți placă și ăsta. Bun, asta e prima știre ridicolă, hai să trecem foarte frumos la a doua de azi, care e legată de Odd Taxi. Odd Taxi, dacă nu vă uitați la el, e unul dintre cele mai extraordinare animeuri din sezonul acesta de primăvară și obviously o să-i fac review la final de oră de anime, de sezon de oră de anime, dar deja știți că îl iubesc, mai ales dacă vă uitați obviously la episodul săptămânii sau sunteți pe serverul de Discord. But animeul ăsta a ieșit în primăvara asta, ceea ce e foarte, foarte interesant. De ce? Pentru că unul din caractere, adică hipopotamul ăla acolo de pe dreapta, are un cont de Twitter și după cum vedeți acolo pe contul ăla de Twitter, are un tweet din octombrie 10 a anului trecut și
dacă intrați pe contul lui de Twitter, are tweet-uri care îți zic ce se întâmplă în poveste și nu numai, dar intră foarte mult în detalii legat de viața acelui caracter, ceea ce e super, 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 cum îi zice, fine, și nu am văzut până acum un anime care să facă ceva de genul. Deci anime-ul ăsta a fost scris cu atât foresight, cu atâta minte, cu atâta just, încât ei și-au făcut la unul din caractere care îi faimos în anime pentru social media, YouTube și așa mai departe, și Twitter, că i-au făcut efectiv un cont de Twitter de din octombrie, deci cu 6 luni înainte, jumătate de an înainte să iasă anime-ul, și au postat tot felul de detalii despre viața lui. Ceea ce e mind-blowing și super, super fine. Obviously, dacă vreți, o să-i las contul de Twitter pe server de Discord, după cum îl vedeți acolo. E ala și din, cum îi zice, din anime, at KBSW-T, dacă vreți să-l găsiți. E super, super fun. E o chestie foarte, foarte mișto din punctul meu de vedere. Și dacă îți place anime-ul Odd Taxi și vrei să vezi ce-o postat de când îi contul ăsta de Twitter până acum, ți-l recomand, că e foarte, foarte mișto să vezi ce-o putut posta și ce-o putut gândi oamenii ăștia înainte să apară anime-ul. So, yeah, n-am decât să admir și vă recomand Odd Taxi. E unul dintre cele mai faine anime-uri din sezonul ăsta, hands down. Bun, vorbind de anime-uri, hai să trecem fain frumos să vorbim despre despre China și animeurile în general. Asta trebuia să fie o știre de data trecută, dar data trecută am avut o draie de știri, am zis că nu mai o includ aici, așa că hai să vorbim despre China și anime. De ce? Pentru că avem un regizor care oarecum ne-a mai dat tot felul de explicații foarte interesante legate de industria anime. cum îi zice... Noi am vorbit și tot vorbim în ultima vreme despre industria anime. Am vorbit și data trecută despre o draie de numere legate de manga, despre, cum îi zice, un regizor. Azi vorbim despre altul. Și dacă vă pasă de chestiile astea, mă bucur tare mult, că și mie îmi pasă de ele, de asta aici la, cum îi zice, știri principale. Ideea e în felul următor. China e un loc foarte important pentru Japonia. În anii 80-90, când a fost marele boom anime, obviously Japonia delega o draie de animații spre China, că era mai ieftin. Acum totul s-a schimbat oarecum și China trimite să facă animații în Japonia pentru că e mai ieftin. Și nu numai aia, dar China a devenit oarecum un fel de superputere, având în vedere că are o draie de bani de aruncat degeaba pe geam. Și aia înseamnă și spre entertainment și cultură și așa mai departe. Fie că e vorba despre, dacă ați văzut toată faza cu fucking John Cena, că au zis că Taiwan e o țară și după aia o trebuie să-și ceară scuze și acum toată lumea e, da bă, handicapatule, Taiwan e o țară, dă-mi pula mea, cum adică îți cer tu scuze la chinești, nu-i ok ce faci. Și obviously, multe corporații de-astea care oarecum se închină la tot ceea ce înseamnă China, pentru că înseamnă bani. Deci, tocmai despre asta vorbește azi un regizor, despre faptul că e foarte, foarte ciudat cum, ce impact are China asupra producției animeurilor în general. Regizorul în sine, e vorba despre Shinji Takamatsu, care a lucrat la Cute High Earth Defense Club Love și Robi Hachi, care Robi Hachi să vrea un fel de Space Dandy meets, cum îi zice, Cowboy Bebop, și nu-i extraordinar anime-ul în sine. But tipul ăsta a vorbit, cum îi zice, despre relația anime-urilor cu China și experiența lui și altora din industrie, zicând că e bine, China are într-adevăr un impact, fie că e vorba monetar pe ideea că ei cumpără anime-uri, fie că e vorba de producție, zicând că producția unui anime e tot mai
grea, având în vedere că îi devine tot mai lungă perioada de producție. De ce? Pentru că efectiv nu știi când să anticipezi, când ai mai mult de muncă, când îi mai mult de creat și așa mai departe, având în vedere că până acum, în mod normal, era atunci când ajungea la TV, atunci aveai cel mai mult de lucru. Dar acum zice că în tot mai multe cazuri și o devenit o chestie de trebuie să facă o draie și o draie de episoade deodată pentru a le trimite unde altundeva decât la un content check în China. De ce? Well, because well, bani, unul la mână, doi la mână, pentru că dacă nu-i ok contentul, obviously nu o să fie lăsat să fie distribuit în China, mai ales dacă are ceva sentimente anti-comunism, dacă au o glumă cu, I don't know, Xi Jinping și Hani și chestii de genul, Winnie the Pooh și lucruri de astea. Care aparent trebuie trimise cu 3 luni înainte să ajungă obviously la TV, fie în Japonia, fie în China, ceea ce nici nu vreau să mă gândesc cum e să lucrez la o chestie genul, mai ales că după aia să stai să faci o draie de schimbări doar pentru că poate nu le convine lor. Adică e foarte, foarte dubios, mai ales că again, eu înțeleg, nevoia de bani îi, pentru că asta zice și el aici în ultima propoziție, sunt cazuri dificile, pentru că e unde e dificil să fii profitabil, mai ales domestic, adică în Japonia, așa că e esențial să le vinzi în afara țării, overseas, na, Japonia e insulă, so overseas. Eu înțeleg ideea și nevoia de bani și așa mai departe, dar sunt unele lucruri care din punctul meu de vedere nu sunt ok. De ce nu sunt ok? Pentru că China face fucking Holocaust 2.0 și e o țară de tăt căcatul, cu o conducere de tăt căcatul din punctul ăsta de vedere, și faptul că sunt 1. Nu știu câte miliarde de oameni care nu vor să fac, ultima revoluție nu a funcționat extraordinar de bine, but hey, they could try again anytime. E foarte ciudat. Da, ai o discuție despre altă dată și 100% aici pe șonelor. Again, e foarte, foarte ciudat, zicând aici, de exemplu, tot el continuă să zică că au avut un meeting despre o lucrare care o să iasă în toamna anului viitor și în toamna primăverii și în primăvara viitoare sau în primăvara de după, deci din 2023, să zic așa, dar cum îi zice, care trebuie făcute acum pentru că trebuie să lucreze la ele acum pentru că trebuie trimise în China ca să le zică că dacă e ok sau nu. Ceea ce again e foarte, foarte ciudat, pentru că just what the fuck, man. Adică eu înțeleg că e nevoie de bani și așa mai departe, dar când ai UE care în teorie la noi marketul e în creștere de animeuri, dacă ar ști iară idioții aia să se ocupe de lucrurile astea, să-și deschidă granițele tot mai mult spre vest, să zic așa, nu cred că ar avea nevoia asta atât de mare. So, just, e foarte, foarte fucking ciudat că trebuie să se bazeze pe lucruri de genul. Și asta e, că tot el zice că nu-i numai că vrem noi, dar studiourile ne zic că trebuie să ne dai episoadele cu 3 luni înainte să iasă, așa că ei nu au de ales decât să lucreze și să scoată episoadele alea, că dacă nu au de lucru și, bineînțeles, din păcate, nu ei decid cu cine fac business sau nu, mai ales dacă lucrează pentru un anumit studio. So,
na, e foarte, foarte ciudat. Îmi pare rău că e situații de genul, mai ales că na, tipul, I mean, nu-i extraordinar regizor, cel puțin momentan, din Robbie Hatch, din punctul meu de vedere, dar și așa, să fii așa constrâns să încerci să faci ceva sau să lucrezi mult înainte pentru la un pas absolut nebunesc, în loc să lucrezi la pasul tău și, nu știu, să faci schimbări necesare, nu schimbări impuse de cineva care poate să aibă impact asupra poveștii și așa mai departe, mi se pare absolut fucking ridicol. So, na, e foarte ciudat că există situația asta și foarte ciudat acum că știm că au impact și că sunt multe animeuri care probabil deja știm despre ele și eu cred că multe din care știm despre ele astăzi deja o să iasă și în China sau sunt influențate de China prin aceste content checks care sunt foarte, foarte ciudate. So, yeah. N-am ce să zic decât hai să trecem mai departe. Să vorbim despre un site care, e bine, a fost închis de japonez. Well, e o poveste foarte interesantă, Darius, nu numai atât. That's not the whole story, nu-i povestea întreagă, e o poveste foarte ciudată. De ce? Pentru că am vorbit, unul, cred că cel mai popular video de pe Shonen Roy, despre legea care, uite că e în aplicare acum, despre închis de site-uri de piratare. Și am speculat atunci că e posibil să se întâmple ceva și vom vedea dacă se întâmplă ceva sau nu. Uite că după mai bine imediat un an, de fapt imediat, da, 9 luni, 10, după aproape 10 luni de când am vorbit despre asta și 6 luni de când o intra legea în vigoare, avem oarecum primul om care a pățit chestia asta. E vorba despre un site care pirata manga numit Mangamura și, ei bine, administratorul site-ului a fost dat în judecată și nu numai aia, dar pe lângă asta site-ul a fost dat jos și tipul a luat 3 ani în pușcărie și a primit un fine de undeva la, adică o amendă de 72 de milioane de ieni. De ce 72 de milioane? Pentru că ar veni 10 milioane, adică undeva la 91.000 de dolari, pentru că așa e amenda. După care au luat 62 de milioane de ieni adiționali. De ce? Pentru că cam atâția bani a făcut Hoshino de pe site și bine, mai atâta mai avea și depozitat într-un cont bancar în afara Japoniei, ceea ce e foarte, foarte drăguț. 62 de milioane de ieni, care înseamnă undeva la 565.000 de dolari, adică tipul ăsta a făcut 656.000 de dolari din piratare de manga. Problema îi și prostia din punctul meu de vedere îi că mangaurile care le piratau sunt gratis și o să vorbim, cum îi zice, și despre asta mai imediat, că e foarte, foarte interesant. O să vorbim și despre ce au zis cei de la Shueisha legat de cazul ăsta și hai să mergem un pic mai înapoi. În 2016 a fost lansat acest site numit Mangamura. În 2018 a început investigația în acest site după ce Kodansha împreună, obviously, cu Shueisha și o draie de alți publisher o depus o plângere cu un departament al poliției în 2017, deci atunci a supus ăsta. În 2018 a început statul japonez, autoritățile să vadă care-i treaba, să-l investigheze și, ei bine, guvernul japonez le-a zis ISP-urilor, gen cum ar fi aici Telecom, Digi,
care e el alt, ceva cu U, nu mai știu, că să blocheze accesul la site-ul acesta. Și nu numai, ci la mai multe site-uri de piratare, printre care și Mangamura. Din aprilie 17-2018 site-ul ăsta nu a mai putut fi accesat dacă nu aveai VPN în Japonia. Plus, site-ul nu a fost dat jos de omul care avea site-ul, adică tipul care a ajuns la pușcărie. Așa că, ei bine, ei au luat pasul următor, a fost dat în judecată și așa mai departe. Plus, după aia, în 2009, având în vedere că Hoshino, tipul ăsta, stătea în Filipine în 2019, a fost o fază întreagă cu extradarea și lucruri de genul. După care tipul a fost, cum îi zice, arestat în 2019, mai târziu, după ce a fost extradat, o mai arestat alți oameni care parcă aveau legătură cu el tot prin august, și just, cum îi zice, tipii aia oarecum au scăpat prin septembrie, dar de atunci tipul a fost obviously sub trial și așa am ajuns la ziua de azi, unde tipul a fost trimis la închisoare pentru 3 ani și a plătit o sumă exorbitantă de bani. Bă, hei, dacă a făcut banii aia foarte bine pentru el. Și ideea e că tipul ăsta, din cauza acestei chestii și legii noi, obviously, japonezii au început să uite și overseas. Obviously, am vorbit despre Kiss Anime, când s-au închis site-ul ăla, și știm că sunt investigații des legate de o draie de site-uri de piratare anime și manga. So, gen, și Manga Rock, că parcă s-au închis, că ei vor să-și deschidă varianta legit de asta, sau și-au deschis la un moment dat varianta legit. So, nu, n-ar fi prima oară când japonezii închid un site, și dar e prima oară în, după 2020, când trimit pe ceva la închisoare din punctul ăsta de vedere, ceea ce e foarte interesant. Mai ales că, iar, again, e ciudat, pentru că contentul obviously era available, adică Shueisha, cei care au Shonen Jump-ul și Shonen Plus și toate astea, Weekly Shonen Jump și așa mai departe, au aplicații unde poți să citești pe gratis manga, adică nu înțeleg la ce e nevoia să piratez manga gen One Piece, Dragon Ball, Super, ce, Black Clover, orice manga de genul, când ai servicii acum legit, unde tu poți pe gratis să le citești sau poți să plătești un fee, un 15-20 de lei, 25 de lei pe lună, să le citești și să citești câte manga ori vrei de la firmele alea. Și zic eu asta, eu care, da, mai citesc manga-uri piratate, dar le citesc manga-uri piratate, de exemplu, ieri am terminat 3 manga-uri scurte piratate, dar alea nu au traduceri, altfel, alea nu le găsești. Că n-ai cum să le găsești, pentru că nu sunt licențiate și nu o să fie niciodată licențiate manga-urile alea, așa că sunt niște nebuni care le traduc și îmi dau mie plăcerea să le citesc, dar când ai manga-urile astea foarte populare, din punctul meu de vedere, unde ai unde să le citești, uite-te la, citește-le legal. Știu și mie milene, dar de când am aflat că Shueisha și are Manga Plus-ul, care e gratis practic să citești mangurile lor, mai ales dacă vrei să fii la zi cu ele, e foarte, foarte ușor. Just încearcă variante legale, că sunt, mai ales la noi în țară. But, vorbind de Shueisha, ei au zis că, e bine, ăsta e oarecum o victorie și că au crezut faptul că sentința a fost una absolut normală
Și nu numai aia, dar speră că acest verdict să împingă oamenii din a mai deschide site-uri de genul, tot un reprezentant continuând să zică, și mai ales să se gândească la cei care creează manga-uri, care, bine, dacă creațiile sunt date pe gratis fundația crearii, când e vorba de lucrări interesante, o să dispară. Și aici oarecum înțeleg ce zic, de ce? Pentru că tu, dacă piratezi, să zicem, un manga care îți place foarte, foarte mult, să zicem Witch Watch, că ăsta e un manga destul de nou de la cei de la Shueisha, right? Da, dacă tu piratezi, cum îi zice, manga ăla, right? În loc să cumperi un volum, să zicem, sau să-l citești în mod legal, cei de la Shueisha o să-l vadă, ok, păi nu le pasă la oameni, și o să-i zică la mangaka, deși ție poate îți place și unul din mangurile tale favorite, o să-i zică, man, nu-i popular, nu le citește lumea, nu le cumpără lumea, închide treaba, închide povestea și hai să mergem mai departe. Și asta e foarte posibil să se întâmple cu multe mangauri, dacă te uiți la, le citești în mod piratat și nu le citești în varianta oficială sau nu cumperi volume. Și înțeleg, ascultă, dacă ești adolescent, nu-ți zic să-ți strici banii și așa mai departe. Ești adolescent, e ok, tu n-ai bani. Nu, tu nu-ți fă griji, dacă le poți citi gratis în mod oficial, bine, dacă nu, nu. Dar dacă ai job, dacă ai bani, dacă lucrezi, again, sunt site-uri, Okean, Books Express, Cărturești, un volum de manga pe lună e 40 de lei, 30 de lei, 25 de lei dacă îl prinzi la reducere, 25 de lei sau 40 de lei să poți să dai pe o subscription la Manga Plus, la Kodansha, la Books Express, la Crunchyroll, ca să citești manga-uri. Crunchyroll are și manga-uri gratis care poți să le citești. Aia nu te omoară, obviously, dar sunt și variante gratis oficiale dacă vrei să le citești. So, încearcă să faci asta mai mult. Deci eu înțeleg pe cei de la Shueisha și mai ales în cazurile astea unde îți dau alternative. Pentru că serviciile astea nu le-au deschis numai de dragul de a le deschide, ci le-au deschis tot mai pe ideea asta, ca să nu mai fie atâtea site-uri de piratare. Bă, yeah, cam... păi da, dar cum îi zice, da, vezi, 1,99 pe lună, gen 10 lei, nu-i mult, deci ai dreptate, Darius, nu-i mare stres. Mai ales să citești tot catalogul Shueisha, e ieftin, e al naibii de ieftin din punctul meu de vedere, goddammit. Bădea, hai să mergem mai departe la a treia știre, care e una foarte scurtă și, again, e una din animeurile mele din sezonul ăsta. Obviously, vorba despre Godzilla Singular Point și vorbim despre Hideo Kojima, care și-a dat cu părerea despre anime-ul ăsta. De ce vorbim despre Hideo Kojima? Well, dacă nu-l cunoști pe Hideo Kojima, n-ai cum. Unde ai trăit? Sub ceva piatra? 20 de ani, te-ai născut ieri? Obviously, Hideo Kojima, omul din spatele a tot ce-i până acum Metal Gear Solid, până la 5, tot ce-i, cum îi zice, Death Stranding, care e un joc foarte interesant, și, ei bine, tipul ăsta e un om foarte, foarte interesant, cu niște anime-uri și niște gusturi în anime, aparent foarte interesante. Tipul a dat un tweet foarte fain legat de Godzilla SP, zicând că, well, inițial m-am dat bătut, cum îi zice, legat de anime-ul ăsta, că nu mi-a plăcut designul la Rodan, că părea foarte dubios, pentru că nu arăta, cum îi zice, Kaiju arăta un pterodactyl și de-aia m-am uitat. Dar după aia m-am decis să mă uit din nou, mai ales că scenariul și compoziția seriei făcută de Toe Enjo,
To Enjo e omul care a făcut scenariul și pentru Space Dandy, că tot vorbeam despre el mai devreme. Și, ei bine, o zis că i-am dat o șansă să mă uit din nou la el și nu m-am putut opri din a uita la anime-ul ăsta, așa că m-am uitat la 11 episoade azi noapte și what the heck, it's fun, I'm hooked și de-abia aștept să văd ultimele două episoade. Asta o zis, asta e părerea lui, îs total de acord cu el că e atât de bingeable show-ul ăsta, e atât de fucking bun și vi-l recomand, dacă vreți să vedeți un show despre kaiju extraordinar de inteligent scris încât să aibă sens. Știm cu toții, cred că ne-am văzut videourile și am crescut în perioada aia unde, da, știm, Godzilla e imposibil, dacă ar fi, cum îi zice, chiar să fie un kaiju ca el, un animal ca el, n-ar exista. But, e bine, show-ul ăsta merge la niște lungimi extraordinare încât să îl explice și să o facă, cum îi zice, foarte, foarte bine. Îmi place, îmi place ideea și vi-l recomand. E unul dintre cele mai fun și inteligente anime-uri gen. O să vorbim despre asta la episodul săptămânii, că episodul de săptămâna asta de Godzilla XP e efectiv m-a lăsat. Și a fost un twist numai foarte, foarte simplu. Vi-l recomand, dacă n-ai văzut Godzilla SP, trebuie, e un anime foarte, foarte fain din sezonul ăsta. Și acum hai să trecem la știri manga. De ce? Pentru că jocuri nu prea au ieșit săptămâna asta, n-am avut știri interesante și am zis că o lăsăm cu știri manga. Prima știre despre care o să vorbim astăzi e legată de un manga care are un anime și vorba despre acesta. Woodpecker's Detective's Office se termină mangaul, o să aibă un al doilea și ultim volum august 19. Îs curios dacă e ceva diferit față de anime-ul care a ieșit sezonul trecut, parcă, sau când dracu a ieșit, acus două sezoane. Jesus Christ. Da, ieșit în primăvara anului trecut. Jesus Christ. A fost atât de multă vreme încât am uitat. But yeah, vreau să văd care sunt diferențele între anime și manga. Anime-ul mie mi-a plăcut. Putea fi un pic mai bine scris, un pic mai tightly făcut. Tocmai de aia sunt curios de manga, pentru că stilistic pare foarte interesant și foarte ciudat. So, dacă vreți ceva foarte scurt de două volume, vi-l recomand. După care hai să vorbim despre un manga care arată absolut extraordinar. Sper, Vagabond, că te uiți, pentru că ăsta cred că ți-ar plăcea tare mult. Se numește Stellar Witch Lips și arată absolut fenomenal din punctul meu de vedere. Just uită-te la coperta asta, cât de mișto e. Well, e un manga care a fost lansat în octombrie 2019 și își găsește, ei bine, finalul. Well, și-a găsit deja finalul, dar o să aibă, cum îi zice, un volum prin un ultim volum prin toamnă și pare foarte interesant. E publicat de cei de la Kodansha în engleză, deci este traducere la el. Și e bine, vorba despre Miku Hoshino, care e just o tipă de zi cu zi, nimic special legat de ea, în afară de faptul că, e bine, are un idol numit Rei, care e parte dintr-un grup popular numit Mag. Și e bine, din cauza, cum îi zice, că trebuie să fac tot felul de chestii la școală, ratează concertul la care voia să meargă și nu reușește. Așa că, e bine, ea face ce ar face orice altă tipă de 16-17 ani, merge să ceară ajutorul unei vrăjitoare. Da, așa că atunci când vrăjitoarea de fapt e Miku, că atunci când vrăjitoarea o transformă pe Miku într-o vrăjitoare, ei bine,
viața ei devine orice numai nu ordinară. Așa că, e bine, de acolo începe povestea și apare și un detectiv care încearcă să o să-i țină viața la fel de interesantă. Mie îmi place tare mult descrierea asta, îmi place efectiv și coperta cum arată. Pare să fie un alt fel de magical girl manga și honestly o să-i dau, cum îi zice, un read probabil când o să am un pic de timp liber. Bun, după care să vorbim despre ReZero, care are două manga care se termină. Începem cu acest manga, spin-off-ul legat de Wilhelm, care se termină. Acest manga a început în noiembrie 2019 și se termină. Se numește Sword Demon, dacă ați vrea să știți, și despre Wilhelm van Astrea, ceea ce e destul de drăguț. A avut un al treilea volum în septembrie 2020, o să aibă un ultim volum undeva la final de vară și a fost publicat de cei de la Seven Seas Entertainment, ceea ce e destul de interesant și da. That's it, asta e știrea, dar nu-i singurul manga de la ReZero care se termină, mai avem un altul care arată cam așa și se numește ReZero The Frozen Bond, care se termină mâine, iunie 6 și îi pe aplicația Manga App, atunci o să iasă ultimul capitol, ceea ce e foarte, foarte drăguț. O să termine cu al 14-lea capitol, parcă, ceea ce e drăguț, și obviously o să aibă un al doilea volum cândva mai târziu. Au avut și un OVA care a fost lansat în primăvara lui 2020, dacă vrei să știți, și e vorba despre întâlnirea dintre Emilia și Puck din obviously ReZero. Bun, astea au fost știrile manga despre care vorbim azi, așa că hai să trecem fain frumos la ce altceva decât da ori ba. Dacă nu știi cum funcționează da ori ba, am să îți explic acum fain frumos. O să zicem dacă da ne plac, ba nu ne plac, ori nu ne pasă, repede, repejor, de niște știri, anunțuri, trailere, visualuri și așa mai departe. Tu poți să faci la fel în comentarii dacă ești pe YouTube, în live chat cu 1, 2 sau 3, dacă ești pe twitch.tv/ro, iar dacă ne asculti în variantă audio, ne găsești pe Facebook, Twitter, Tumblr, Reddit și serverul de Discord sau pe Instagram, cu un follow @shonenro, suntem și acolo. Și, ei bine, hai să trecem fain frumos la știrile de astăzi. Începem cu un anime foarte interesant care, e bine, a avut un sezon și o să mai aibă unul și arată cam așa. Este vorba despre Theater of Darkness Yamishibai, care o să aibă un al nouălea sezon. E un anime foarte, foarte scurt. Obviously am vorbit despre el și când au avut sezonul 8. E vorba despre o draie de legende mai horror ale Japoniei, ceea ce e destul de drăguț. E un stil mai aparte, un stil care aduce un pic aminte de animeurile mai vechi, că te vorbeam despre ele în ora de anime, obviously, când vorbeam despre animeurile anilor 60 și 70. Acest nou sezon o să aibă premiera în iulie și dacă îți plac povești de astea horror, mai ales din cultura japoneză, probabil o să-ți placă și ăsta. Și avem acest nou visual care îl vedeți acolo, clar, care e inspirat de o draie de animale și mai ales de, cum îi zice, horoscopul chinez, după cum vedeți, cal, cocoș, șarpe, iepure, dragon, maimuță și așa mai departe și așa mai departe. Bun, după care mergem să vorbim despre un nou anunț a unui nou, a unui nou sezon, a unui anime. Este vorba despre By the Grace of the Gods, care primește un al doilea
sezon, avem acel visual care anunță animeul. E interesant, studioul Maho Film, care au mai lucrat la If It's For My Daughter, I'd Even Defeat a Demon Lord, ceea ce e ok, zic eu. Regizor, încă nu știm, nu știm exact cine o să lucreze la acest nou sezon, but primul sezon a fost făcut de un om care a mai lucrat la isekai-uri și nu numai el, ci toată echipa. So, yeah, dacă ți-a plăcut, probabil o să fii interesat și de acest al doilea. Sunt curios câți din voi l-ați văzut. Bun, după care hai să mergem fain frumos la unul dintre cele mai faine animeuri care de-abia aștept să vorbim despre ele, e ăsta. De ce vorbim despre ăsta? Pentru că e absolut fantastic. Ore Tsushima e absolut fabulos. Avem un trailer unde vedem mai mult animația din acest anime. E animație foarte ciudată, dar totodată foarte faină. The cat is thick. He's a thick boy. He's a thick ass boy. Și îmi place tare tare mult. E un thick boy cu o atitudine la fel de faină cum e fața lui. Am dat o droaie de pisici noi din acest, cum îi zice, în acest trailer, care sunt absolut fantastice și cum îi zice, vi le recomand să le vedeți, pentru că e un trailer foarte, foarte fain și just dacă vă plac comediile și animația mai absurdă și o să vă placă tare tare mult și asta, Ore Tsushima pare absolut fantastic. Trailerul o să fie pe serverul de Discord. Și opa, paradigm, l-am închis din greșeală, polul. Bun, mergem mai departe la următorul anime, care e un isekai. Da, e un isekai, I mean, obviously că era un isekai. Se numește Tsukimichi Moonlit Fantasy și primim un nou trailer pentru acest anime. Un trailer care e ok, I mean, are vibe de, cum îi zice, Combatants Will Be Dispatched cu Full Dive RPG, numai că, obviously, aici protagonistul iară îi OP, ceea ce, really, OP, protagonist într-un isekai, not that interesting, sincer să vă zic, adică din punctul meu de vedere, e ultima chestie care trebuie să o faci într-un anime, e să faci caracterul OP, mai ales în 2021. Intrăm imediat în mai bine de 10 ani unde isekai-urile îs mainstream, să zic așa, sunt foarte populare și dacă după 9 ani tu faci același lucru, just give up, nu fă isekai, scrie o poveste care să fie fantasy, nu știe ce trebuie să faci isekai, honestly. E ok trailerul, are elemente care îmi plac și arată interesant, dar aia e chestia, am văzut isekai-urile. Știm cum o să fie povestea, nu o să aducă nimic nou, cel puțin din trailer nu pare să aducă nimic nou. So, pe cât de ok pare să fie, asta e faza, e doar ok, nu e nimic nou, nu e nimic fantastic, e doar ok. So, din păcate îi dau un ori și mergem mai departe. Să vorbim despre următorul anime, care e încă un isekai, dar de data asta e interesant isekai-ul. De ce e interesant isekai-ul? Pentru că How a Realist Hero Rebuilt the Kingdom are, well, un nou video care ne arată cum și ce, care e faza, dar nu un trailer foarte extraordinar de bun pe ideea de nu mai îmi pasă. Vreau să văd anime-ul pentru că vreau să văd cum o să explice, cum îi zice, cum să explice toată faza, cum o să avem
regatul ăsta, cum ajunge el să-l conducă, cum o să-l conducă, cât de realist devine, cum o să aibă problemele astea el de magie și cum o să le managereze și așa mai departe. Avem ceva similar în sezonul ăsta cu The Saints Power is Omnipotent, but acolo e tipa e mai mult un side character, unde ea oarecum trebuie să lucreze la ceea ce decid regele și consiliul și așa mai departe, nu cei din jurul ei decid chestiile de cum funcționează regatul. Sau o să fie interesant să vedem aici, iar adult într-un isekai, care mie îmi place mult ideea asta, de adult într-un isekai care de data asta el trebuie să managereze tot ce înseamnă un regat cu magie, cu bestii, cu eroi, cu villains, cu toate chestiile astea, care din punctul meu de vedere e foarte, foarte fascinant și foarte interesant. Cel puțin pe mine, mie îmi place mult ideea asta. So, de-abia aștept să văd ce o să iasă de aici, pentru că e clar că o să avem niște caractere foarte interesante și e o premiză care mie unul place tare mult. So, eu îi dau un da, o să vă las trailerul pe serverul de Discord. But again, trailerul nu e trailer foarte bun. So, îmi pare rău, da? Na, nu pot să vă mint să zic că vai ce trailer bun, că nu-i extraordinar și poate nu o să înțelegeți tare mult din el. Bun, mergem mai departe să vorbim despre următorul anime, care arată cam așa. Și da, vorbim despre The Ancient Magus Bride, OAD, nu OVA, pentru că avem primul trailer ca lumea legat de această poveste, care o să iasă în septembrie. Și nu uitați că ca să fac chestia asta ei o trebuie să adune bani, și arată foarte mișto și mie îmi place ideea, îmi place trailerul, îmi place, cum îi zice, noua animație. Sincer, data trecută când am vorbit despre asta am avut așa o ezitare că bă, poate nu o să fie ok. Dar uite că animația e foarte mișto din punctul meu de vedere. Cele o să mai aibă încă două OED-uri, dar încă alea nu au cum îi zice o dată la care să iasă, dar ci că ar trebui să iasă cu o ediție specială a volumului 16, ceea ce e drăguț. Mie îmi place animația, e foarte, foarte faină, dar, again, n-am văzut anime-ul, again, și ideea de o tipă de 16 ani cu un Demon Lord de 120, not great, just not great, but yeah, nu e Overlord, but, hey, înțeleg de unde îți vii ideea, ăsta are cap de, cum zice, cerb pe cap. Bă, ia, mergem mai departe să vorbim despre următorul anime și un nou trailer, pentru că vorbim despre o droaie de trailere astăzi față de până acum. Și vorbim despre, well, Peach Boy Riverside, care e un anime care o să iasă în iunie și, well, dacă îți place ReZero, probabil o să-ți placă anime-ul ăsta. Numai că trebuie să adaug și ideea de, dacă îți place Ridu of a Healer, probabil o să-ți placă Peach Boy Riverside, pentru că e foarte fucking edgy. Avem de data asta o protagonistă care pare să fie yandere și cine se gândea că o yandere de data asta are părul scurt blond și ochi roz cu inimioara în ei. Just îi foarte, foarte dubios anime-ul ăsta. Îs curios o să fie din el. O să mă uit la el, probabil. De ce? Curiozitate morbidă. Nimic altceva. Caracterele, again, nu e ceva extraordinar. E edgy, e foarte edgy. Sunt foarte curios cât de mult o să se lase pe shock factor din punctul ăsta de vedere. Și cât de mult o să se asemne cu un Ridu of a Healer, cu un ReZero, cu un Goblin Slayer,
cu animeurile astea care set in fantasy, au elemente de fantasy și sunt foarte, foarte brutale. So, trailerul nu te lasă mai mult cu întrebări și cu ok, dar ce o să avem aici decât să zică că să te lasă, cel puțin pe mine personal, nu, nu mă lasă foarte hype și foarte ce o să avem, ci mai mult de ce o să fie aici, ha? Să nu, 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 nu știu cum îi zice. Da, ai, e o tipă cu iepure în fustă scurtă. So, Justin, la Justin, he loved this. O să iubească anime-ul ăsta, honestly. Bun, așa că mergem mai departe să vorbim despre Pomposan. De ce vorbim despre Pomposan? Pentru că, e bine, avem un nou teaser pentru, e bine, theme song-ul acestui film, Eiga Daisuki Pomposan, care pare să fie absolut fantastic. Avem, cum zice, și designul pentru digital, pentru coperta oarecum a single-ului, care pare absolut fantastic, a lui CL, gen God fucking damn it. Eu cred că mi-aș pune poza asta într-un tablou, efectiv într-un tablou, care arată absolut fabulos. Unul la mână, doi la mână, cum v-am zis, trailerul ăsta pentru piesă are și niște secvențe nemai văzute din film, s-o vă recomand să vedeți, că pare să fie foarte, foarte mișto. N-am ce să vă mai zic despre film decât că de-abia aștept să-l văd, pare foarte vibrant, pare foarte fain, pare să fie just fantastic, so de-abia aștept să văd ce zice Eiga Daisuki Pomposan despre Hollywood în general și făcutul de filme. Bun, mergem mai departe să vorbim despre următorul anime care, well, îi arată așa. Se numește Remake Our Life sau Trapped Series, Trapped Season Series, care are debutul iulie 3 și vorba despre un tip care se trezește când are el 17-18 ani, înapoi în liceu. Oare cine a scris două cărți de genul? Anyway, și ei bine, o să aibă debutul, avem un nou trailer, trailerul care ne explică fix asta, că se trezi dintr-o dată în 2006 și că trebuie, că are o nouă șansă la viață, să zicem așa, pentru că el iubea manga, anime și jocuri și așa mai departe și acum are din nou o șansă să facă un manga, anime și așa mai departe. Trailerul e ok, îți dă beat-uri generale, gen nu te aștepta să înveți tare mult despre poveste sau să-ți dea câteva din surprizele care le-ar avea și explicații, pentru că nu o să facă, e doar ideea de am ajuns înapoi acolo, pac, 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 beat-uri, beat, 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 beat și atât. So, yeah, e ok, rămâne de văzut ce o să zică, honestly, anime-ul ăsta și ce o să facă chestia asta, cât de în serios o să se ia, cum o să se joace cu conceptul ăsta, pentru că, na, ca ceva care au scris două cărți foarte similare cu conceptul ăsta, sunt foarte curios ce poți să mai faci, obviously, cu el. Deci, na, îs curios, trailerul e bun, că nu pot să zic că e rău și rămâne de văzut. Mai ales că regizor e Tomoki Kobayashi, care ar trebui să-l cunoașteți, pentru că e omul care a regizat Akame ga Kill și Infinite Dendrogram, un nume atât de retardat ăla. So, na, să zicem că regizorul unui e un foarte, foarte talentat la și foarte interesant la, cum zice, anime-ul ăsta. Bun, mergem mai departe să vorbim despre ceva absolut extraordinar de adorabil, Miss Kobayashi's
Dragon Maid, care are acel nou visual care îl vedeți acolo și are un nou trailer absolut fantastic. That's how you do a trailer, god damn it. Gen, pe mine efectiv m-a făcut să vreau să mă uit la primul sezon, pentru că pare animat excepțional sezonul ăsta al doilea, extraordinar. E unul dintre cele mai frumoase trailere și just Kiyoani efectiv îți amintește că se poate să faci și animeuri sezonale de calitate care să arate fucking crisp încât să-ți puște ochii. Arată absolut superb. Visualul în sine nu mă încântă tare mult, prea vibrant, prea multă culoare, prea... E prea plin de informații și de chestii și nu-i extraordinar de pe gustul meu, dar trailerul în schimb e absolut fantastic și îmi place tare tare mult. N-am decât să vă zic că o să vă las, cum îi zice, ăsta trailerul să-l vedeți și o să vă zic că it will blow your mind. Regizor ar trebui să-l cunoașteți pentru că e Tatsuya Ishihara și omul care a regizat Melancholy of Haruhi Suzumiya și Sound Euphorium sau Euphonium, pardon, sau tipul bazat, no cap, foarte talentat. Obviously, regizorul care a regizat primul sezon, Yasuhiro Takemoto, el e creditat ca regizorul seriei, dar bineînțeles că a murit acum ceva vreme. Dar scenarist se întoarce Yuka Yamada, care a mai lucrat la Neo Angelic Abyss, Samurai Warrior și Umi Monogatari. Chief Animation designer de caractere se întoarce Miku Kadowaki, care a mai lucrat la Beyond the Boundary și Amagi Brilliant Park, da? Iar Chief Animation Director este Nobuaki Maruki, pardon, care și el a lucrat la Amagi Brilliant Park. So, o draie de oameni talentați care lucrează la anime-ul ăsta, arată absolut vizual fantastic și îmi place tare tare mult trailerul ăsta și that's how you do a proper trailer, așa faci un trailer foarte foarte bun. Bun, cu asta fiind zis, hai să trecem la următoarele și ultimele 3 știri de astăzi. Începem cu ce altceva decât acest anime, se numește obviously The Case Study of Vanitas, care are un nou trailer înainte de debutul din iulie 2. Trailer care nu o să-l puteți vedea decât dacă căutați pe YouTube separat, pentru că, na, restrictions. Unul la mână, doi la mână, trailerul nu-i fantastic, e un tip care deschide o carte și niște pagini care se fulfuie și zice că iasă în iulie 2. So, nici n-ar trebui. Dar, pe lângă asta, o să aibă, 24 de episoade împărțite pe două sezoane. Ideea e că o să avem în iulie prima parte și a doua parte probabil o să fie în iarnă, nu în toamnă, deși asta încă nu s-a anunțat, dar na, de obicei cam așa spun sezon între ele, dacă nu reușesc să fie efectiv și în toamnă să continue. So, trailerul, again, nu-i nimic fantastic, but, again, de-abia aștept să văd anime-ul ăsta, pentru că e Studio Bones, care e un studio foarte bun, e Tomoyuki Itamura, care lucrează la asta, obviously, Monogatari Man, și o draie de oameni foarte, foarte talentați care au lucrat aici și de-abia aștept să văd ce o să iasă. Când ai just nivelul ăsta de talent, n-are decât să iasă un anime extraordinar de bun. So, eu am așteptări foarte, foarte mari de la omul care lucra la Monogatari, oameni care au mai lucrat la Noragami, la Carol Tuesday, la Demon Slayer și așa mai departe. So, de-abia aștept să văd ce o să iasă de aici, pentru că pare foarte interesant. Visualul în sine e ok, nu e fantastic, care îl vedeți acolo, but
then again, sunt foarte, foarte curios ce o să iasă de aici. Ce-mi place cel mai mult din visualul ăsta e expresia acelei pisici care e just so grumpy cat and rip, my friend, my legend. Hai să mergem mai departe să vorbim despre ultimile două știri. Prima e legată de, well, probabil știți că e, cred că e în titlu. Dacă nu, ei bine, acum știți, pentru că e vorba despre Bell alu Mamoru Hosoda, care ne dă un trailer foarte bun de data asta. Ne dă un trailer plin, un minut jumate, cu subtitrări în engleză, pe Vimeo o să fie video. But, e super trailerul, vedem un mic twist legat de The Beast și cum îi zice Bell și povestea aia adaptată pentru ziua de astăzi. Mie îmi place tare mult twist-ul, are ceva de bat aici la suflet, uf, are ceva absolut fantastic, de-abia aștept să văd ce o să iasă și just, yeah. Filmul iulie 16 iese în Japonia, aia înseamnă că poate îl vedem până de Crăciun și noi sau de Crăciun și noi. Dar pare absolut fantastic, iar dacă îți plac filmele lui Mamoru Hosoda, probabil o să-ți placă și Bell, pentru că pare absolut genial. Și n-am ce să vă zic decât de-abia aștept să vedeți și voi trailerul, că e just giant, e giant filmul ăsta. Și o să vedeți că o chestie foarte faină, nu o să observați CGI-ul tare mult, pentru că e just, e uriaș. Filmul ăsta în secvențe și trailerul ăsta pare absolut fantastic. Și da, îmi place că au făcut un oarecum un update la povestea din Summer Wars, cu ideea asta de online și lumea online, având în vedere capabilitățile și glipul în tehnologie care l-am făcut din 2005 până în 2021. So, I'm a very, very big fan și de-abia aștept să văd ce o să iasă. Acum hai să vorbim despre cineva care a lucrat la Cowboy Bebop, omul care a lucrat la Cowboy Bebop, mai exact, Shinichiro Watanabe. Dar noi nu vorbim despre Shinichiro Watanabe, ci vorbim probabil despre probabil cel mai bun anime din anul ăsta. Vedem cum o să iasă. Vedem. De ce? Pentru că vorbim despre Sunny Boy. De ce vorbim despre Sunny Boy? Ei bine, pentru că unul la mână avem, cum îi zice, un tease legat de cum îi zice, soundtrack-ul acestui anime, pe ideea de și regizorul și Shinichiro Watanabe, care lucra la Macross Plus, Cowboy Bebop, Space Dandy, Kids on the Slope, Karen Tuesday, lucrează ca musical advisor aici, plus obviously mai avem pe Norifumi Kogai, care a lucrat la teaser care vedeți voi acolo, la cel visual care pare absolut fantastic. Și sunt foarte, foarte curios, pentru că Madhouse, pentru animeul ăsta care e un science fiction survival, adună o draie și o draie de talent. Avem un teaser cu toate trupele și toate piesele care o să fie în acest show și pot să vă zic că talentul e unul absolut fabulos din punctul meu de vedere. Sunt foarte, foarte curios ce o să iasă de aici, pentru că primul episod o să iasă iunie 19, ceea ce e foarte interesant, iar soundtrack-ul, prima jumătate a soundtrack-ului o să fie, iasă la vânzare iulie 21, ceea ce e interesant, și a doua parte în septembrie 8. So, is foarte, foarte, foarte curios ce o să iasă din, cum îi zice, anime-ul ăsta, că pare să fie absolut fucking amazing, având în vedere că îl avem pe oameni care au lucrat la niște anime-uri absolut extraordinare, cum e Perfect Blue, AK-13, Dororo, că na, just, is foarte, foarte curios. Again, iulie 15 o să iasă primul episod, atunci o să aibă premiera. Iulie 16 pentru noi și de-abia aștept să văd ce o să fie, pentru că e posibil să fie
cel mai bun anime a sezonului de vară și god fucking damn it, de-abia aștept să vină vara, pentru că pare să fie fucking stacked cu animeuri grozave și nici nu vreau să mă gândesc și o să fie, cum zicem, la toamnă, că... Bun, cu asta fiind zis, astea au fost altele news. De-abia aștept să vă aud părerile voastre, dacă o să fiți pe sub de Discord, obviously, o să vi le citesc și o să discutăm mai în detalii. Dacă vrei, obviously, pe comentarii, dacă te uiți pe YouTube, să-ți lași părerile tale despre ce am vorbit până acum, dacă ne asculti în variantă audio, Facebook, Twitter, Tumblr, Instagram, Reddit și server de Discord, cum ziceam. I-am fost Raul, un alt fan anime care vorbește prea mult despre anime. Vă mulțumesc tare, tare mult că mi-ați fost alături. Live pe twitch.tv/shonenro. Vă apreciez ca de obicei și ne vedem, obviously, data viitoare, luni, la ora de anime, unde o să vorbim despre anii 80 din anime. O vedea dacă în două părți sau într-una. But, până atunci... nu uitați că avem și episodul săptămânii la final și dacă ai ratat anunțul de la final, nu știu dacă te uiți aici la final, da, de la început, dar îți reamintesc că dacă vrei rostul listelor tale de anime, le facem toate linkurile care o să mi le trimiteți, alea o să le facem, o să fie un super mega show de 1000 de subscriberi, o să fie obviously pe, cum îi zice, cu timestamp și cu capitole pe YouTube. Și o să fac toate. Și dacă le-am mai făcut, o să le refac la o droaie de liste. Dacă vreți să le refac, visul tău, Nuțu. Și o să rediscutăm, obviously, că au trecut ceva vreme de la ultima. But yeah, pentru aia 1000 de subscriber și episodul săptămânii o să ajungă și el pe YouTube lunea, imediat după ce o să fie live pe twitch.tv/shonenro. Cu asta fiind zis, ne vedem data viitoare. Weekend plăcut în continuare celor care se uită pe Twitch, iar dacă te uiți pe YouTube să ne asculti în varianta audio, obviously, să o săptămână plăcută și ușoară. Ne vedem data viitoare. Pa, pa și pa. Iar dacă te uiți pe YouTube, dă click pe unul din cele două videouri de pe ecran. Unul e special și specific ales pentru tine, celălalt este cel mai nou video sau podcast. Nu uita, like, share, subscribe și apasă belul ăla de notificație. Ne vedem data viitoare. Vă apreciez tare mult. Pa, pa!